ziua, dragii mei! În 2011-2012, lumea a fost condusă de isterie cu privire la presupusul sfârșit al lumii pe 21 decembrie 2012. Motivul a fost sfârșitul unuia dintre cele mai exacte calendare ale omenirii, calendarul maiaș. Dar 21 decembrie a trecut și nimic nu s-a întâmplat cu lumea. Deși chiar și atunci această dată a provocat nedumerire în rândul astrologilor, ce este atât de special la ea? 21 decembrie este data obișnuită a solstițiului de iarnă, după care Pământul începe să-și întoarcă emisfera nordică spre Soare, limita sezonului climatic. Acest fenomen are loc în fiecare an și nu a fost niciodată asociat cu cataclisme. La 21 decembrie nu a existat nicio paradă de planete, nici o cruce mare, nici măcar o eclipsă de soare. Nu a existat nimic care să poată spune astrologilor sfârșitul lumii, cu excepția calendarului maiaș. Dar sfârșitul lumii nu a venit. Ce l-a împiedicat? Pentru a răspunde la această întrebare, să ne întoarcem la astronomia maiașă. Calendarul Maia este construit pe baza multor cicluri astronomice fundamentale. Datele începutului și sfârșitului acestuia trebuie să coincidă pur și simplu cu unele evenimente astronomice importante. Pe de altă parte, trebuie remarcat faptul că în secolul al XV-lea, spaniolii au cucerit America Latină, au distrus cu zel orice purtători ai culturii indiene, considerându-i creaturi diabolice. Drept urmare, doar 4 cărți din întreaga cultură Maya au supraviețuit până în prezent. Calendarul maiaș a fost atât de ciudat, încât experții nu au putut să-l descopere mult timp. După ce i-am înțeles structura, au apărut dispute între oamenii de știință cu privire la corelația anilor cu anii calendarului gregorian european. Un studiu radiocarbonat al lemnului, ramelor, ușilor, templelor din Tikal i-a determinat pe majoritatea oamenilor de știință să considere ipoteza Goodman-Martinez-Thompson corectă, dar nu răspunde la toate întrebările. Astfel, nici acum nu există încredere sigură în corespondența corectă a datelor calendaristice Maya cu calendarul european. În același timp, toți experții observă că multe cicluri cosmice sunt încorporate în calendarul maiaș, ținând cont de ciclurile mișcării planetare, iar acest calendar din cultura popoarelor din America Latină a servit ca un instrument astrologic de încredere. Conform calendarului lor, indienii nu numai că au prezis momentul apariției anotimpurilor agricole, ci au determinat și soarta fiecărui născut. De aici rezultă concluzia: datele cheie ale calendarului Maya trebuie să coincidă cu ciclurile planetare cheie. Acum să revenim la tradiția europeană. Încă din zilele antichității, astrologii au observat un ciclu socio-politico-economic de 20 de ani. La fiecare aproximativ 20 de ani în lumea civilizată au avut loc unele schimbări. Conducătorii, ordinele, epocile de război și prosperitatea s-au schimbat. Uneori astfel de schimbări nu au fost foarte vizibile și alteori, dimpotrivă, în acești ani au avut loc schimbări întregi de epoci. Modul de viață s-a schimbat, au avut loc răsturnări sociale semnificative. Ciclul de 20 de ani are o bază astronomică solidă. Acesta este ciclul perechii de planete Jupiter-Saturn, perioada dintre două conjuncții adiacente sau, așa cum se numește în astrologie, conjuncții. Acest ciclu are propria sa trăsătură interesantă. Timp de aproximativ 200 de ani, aceste conexiuni succesive apar în semnele unui element, foc, pământ, aer sau apă.
după care acești compuși trec într-un semn al unui alt element. Acest lucru se datorează faptului că orbitele planetelor nu sunt cercuri, ci elipse, deci ciclurile nu sunt întotdeauna strict egale între ele în timp. Tranziția compușilor într-un semn al unui alt element din astrologie se numește marea conjuncție sau marea mutație și este întotdeauna asociată cu o schimbare a epocilor, cu o schimbare a relațiilor socioeconomice, o schimbare a modului de viață și, uneori, în general, cu o restructurare globală a societății. Și acum, interesant, cea mai apropiată mare conjuncție va avea loc pe 21 decembrie 2020. Jupiter și Saturn se vor uni la 0 grade 29 minute vărsător. Nu ar putea această mare conjuncție să servească drept reper pentru calendarul maiaș? La urma urmei, este curios că această conjuncție în sine apare tocmai în primul grad de vărsător. Soarele în această zi este în punctul solstițiului de iarnă, iar luna se află la 0 grade berbec, în punctul echinocțiului de primăvară. Poate că cercetătorii au făcut o greșeală. Calendarul maiaș nu a indicat 2012, ci 2020? Și dacă da, la ce se poate aștepta omenirea în 2020? Cataclism? Nu. Toți cercetătorii maiași vorbesc despre sfârșitul timpurilor, nu ca pe o catastrofă planetară globală, ci ca pe începutul unei noi ere spațiale, începutul unei noi ordini mondiale. Este sosirea unei noi ordine mondiale pe care astrologia tradițională occidentală o prezice. În 2020, marea conjuncție începe în semnul elementului aer, care va marca începutul erei aerului. Modul obișnuit de viață materialist, caracteristic epocii pământești, va deveni un lucru din trecut. Lumea va fi transformată. La 26 ianuarie 1842, conjuncția lui Jupiter și Saturn a avut loc în semnul Capricornului. A fost marea conjuncție. Pentru prima dată în aproape 800 de ani, conjuncțiile acestor planete au început să apară în semnele elementului Pământ. Ce ne-a oferit era elementelor Pământului? Abundența de bunuri. Din a doua jumătate a secolului al XIX-lea, producția industrială se dezvolta activ, viața noastră fiind transformată. Munca umană a fost înlocuită de mașini. Viața noastră a devenit considerabil mai confortabilă, au apărut multe dispozitive și gadgeturi. În același timp, sistemul financiar a început să aibă o mare influență. Ne-am găsit în captivitatea prețurilor acțiunilor, a cursurilor de schimb, a indicilor bursieri și a împrumuturilor. Era pământească a provocat dezvoltarea unei societăți de consum. La 19 februarie 1961 a avut loc următoarea conjuncție a lui Jupiter și Saturn, din nou în semnul Capricornului. Și 1961, așa cum ne-am aștepta, a devenit un alt punct de cotitură în istoria omenirii. Era spațială a început, cu celebrul zbor în spațiu al pilotului rus Yuri Gagarin. Conform principiilor generale, în 1981, următoarea conjuncție a lui Jupiter și Saturn ar fi trebuit să aibă loc în zodia Fecioarei, dar din cauza elepticității orbitelor s-au întâmplat următoarele. În octombrie 1980, Saturn nu și-a permis să-l ajungă din urmă pe Jupiter, care încetinise din cauza trecerii periheliului, punctul cel mai îndepărtat de Soare, și a trecut în semnul Balanței. Întâlnirea lor a avut loc
la 1 ianuarie 1981 la 9 grade și 30 de minute balanță. Apoi, datorită legilor mecanicii cerești, ambele planete au devenit retrograde și s-au întâlnit din nou în aprilie 1981 cu opoziția lor față de Soare și în cele din urmă au finalizat cele 3 întâlniri pe 24 iulie 1981 la 4 grade 56 minute balanță. S-ar putea presupune că aceasta a fost Marea Conjuncție, iar din 1981 a început era aeriană. Următoarea întâlnire a acestor planete a avut loc pe 28 mai 2000, la 22 grade 43 minute Taur. Conjuncțiile perechi Jupiter-Saturn s-au întors din nou la elementul Pământ. S-a format o buclă de energie. Calea karmei nu este niciodată ușoară. Au apărut dificultăți în mediul social, dar au fost numite dificultăți de către oamenii cu gândire conservatoare, cei care s-au născut și au crescut sub dogmele aspre ale elementelor pământești. Nu toată lumea era pregătită pentru progres și dezvoltare. Nu toată lumea era pregătită pentru noi realități. De aceea, majoritatea populației a primit schimbări karmice cu ostilitate. Orice psiholog va confirma că rezolvarea unei probleme este în mod necesar asociată cu părăsirea zonei de confort și aici regresia conjuncțiilor înapoi la elementul pământesc a fost jucată ca o soartă rea. Politicienii vicleni au jucat la reticența majorității oamenilor de a merge mai departe și de a se dezvolta. Ultima dată, în 1186, 1206 și 1226, planetele au creat și o buclă de energie, ce este tipic pentru tranziția de la era Pământului la era Aerului. Cel mai fundamental eveniment din istoria mondială a trecutului unei perioade similare este Carta Magna, primul document democratic semnat de regele englez Ioan, fără pământ în perioada 15-19 iunie 1215, în perioada în care a ieșit din buclă. Însuși Ioan a încercat să încalce carta, dar toți monarhii ulteriori au recunoscut-o. La sfârșitul epocilor, așa cum ar trebui să fie, un conducător epocal moare. La 25 august 1227 a murit Gengis Khan, fondatorul Marelui Imperiu Mongol. În general, perioada de după 1226 este numită de istorici sfârșitul evului mediu întunecat în Europa și începutul renașterii. În acest moment, comerțul se dezvolta activ, științele au început să se dezvolte, s-au format universități, există un proces de globalizare și democratizare, există o tranziție de la o economie de subzistență la ateliere de artizanat și bresle comerciale, articole de construcții și alte asociații de oameni. Cei care au reușit să organizeze un atelier, breaslă mai mare, încep să câștige. Procesele de fuziune sunt în desfășurare, mijloacele de comunicare și comunicare în afaceri se dezvoltă. În Genova, Veneția, Florența este o cultură înfloritoare. La sfârșitul acestei ere, 1385, iobăgia a dispărut complet din Europa. În lumea nouă, petrolul va fi devalorizat și economiile țărilor legate de exporturile de petrol sunt moarte. Țările exportatoare de petrol nu vor mai putea exercita presiune asupra comunității mondiale. Calea lumii se va schimba dramatic. Resursele naturale nu vor mai juca un rol cheie în economie și geopolitică. Ideile și tehnologiile își vor lua locul. Nu degeaba Marea Conjuncție va avea loc la 0 grade 29 minute vărsător.
Deși prețurile petrolului au crescut puternic din toamna anului 2017, după 2020-2023, acesta va înceta să mai fie o resursă importantă. Dacă în era Pământului bogăția se afla în posesia resurselor naturale, acum, în era aerului, bogăția va fi creată prin posesia tehnologiei. În curând, orice idee naționalistă va eșua, dar cea mai întunecată este noaptea dinaintea zorilor. Procesele de integrare mondială și globalizare vor continua în mod activ. Comunicațiile și spațiul informațional se vor extinde. Sistemul bancar actual va înceta să mai fie relevant și multe bănci așteaptă o criză. Extragerea resurselor naturale va înceta să mai fie un factor cheie în îmbogățire. Bogăția și puterea vor proveni din tehnologie. Inventatorii vor câștiga, companiile miniere vor pierde și producția slab modernizată. Persoanele cu mentalitate de consum, care se gândesc la modul cel mai bun de a sărbători vinerea viitoare sau unde să apuce ceva să cumpere ieftin, vor pierde. De asemenea, precum și cei care nu sunt pregătiți pentru dezvoltarea intelectuală, care nu sunt gata să-și realizeze creativitatea sau potențialul intelectual. Forța de muncă slab calificată va fi plătită și mai ieftin. În noua eră vor avea de câștigat inventatorii, cei care au idei noi, originale în orice ramură a economiei, fie că sunt tehnologii înalte sau doar servicii pentru consumatori. Toți cei care se vor concentra pe comunicare, psihologie, contacte, unirea oamenilor vor câștiga. Învățământul superior va câștiga din nou o mare autoritate. Descoperiri științifice uimitoare așteaptă și lumea. Era aerului îi va patrona pe cei care călătoresc mult, care fac legături și contacte internaționale. Oricine va călători mult în jurul lumii și își va oferi serviciile în toate țările și nu numai într-un oraș separat, va fi pe val. Viitorul aparține companiilor internaționale, internaționaliștilor și cosmopoliților. Într-o nouă eră vor fi inventate noi mijloace de comunicare. Oamenii acestei ere vor fi cei care se concentrează pe comunicare, contacte, democrație și filantropie. Dacă în epoca Pământului era la modă să împărțiți oamenii în așa și nu așa, în multe țări au existat lozinci de a nu servi anumite grupuri sociale de negri, evrei, ruși, cum ar fi, de exemplu, în Kazakhstan, cu părul roșu, săraci, reprezentanții minorităților sexuale, etc. Apoi, în era aerului, pe planeta politică și economică, cei care să fie primul care se adresează unui astfel de grup social suprimat anterior, respins de drepturi. Politicienii pot ajunge la putere pe lozinci despre protejarea drepturilor celor umiliți și insultați. Cei bogați vor fi cei care vor fi ghidați de nevoile grupurilor oprimate anterior, care vor fi primii care vor decide să creeze pentru ei niște condiții confortabile la care nu mai îndrăzniseră să viseze până acum. După 2021, un nou sistem financiar va fi creat în lume. În concluzie, în data de 21 decembrie 2020 va începe noua eră. În general, întreaga săptămână este importantă, de la 14 decembrie, când are loc eclipsa de soare, până la 21 decembrie.